Junii corupți de Mihai Eminescu. La voi cobor acum, voi suflete amăgite, și ca să vă ard fierea, o spirite amețite, blestemul îl invoc. Blestemul mizantropic, cu vâneta lui chiar, ca să vă scriu pe frunte ca vita ce se înfiară cu fierul ars în foc. Deși știu că a mea liră da surda o să bate în preajma minții voastre de patini îmbătate, de-al patimilor dor. În preajma minții voastre ucise de orgie și putredă de spasmuri și arsă de beție și sacă de amor. O fiarbă-vă mânia în vinele stocite, în ochii stinși de moarte, pe frunți învinețite de sânge putrezit. Când veci nu se va teme profetul vreodată de brațele slăbite, puterea leșinată a junelui cănit. Ce am de alege oare în sacavă ființă? Ce foc fără a se stinge? Ce drept fără să mință? O, oameni morți de vii! Să vă admir curajul în vinuri vărsate, în sticle sfărâmate, hurii nerușinate ce chinuie în orgii, vă văd lungiți pe patul juneții ce-ați spurcat-o, suflând din gură boala vieții ce-ați urmat-o, și arși până în rărunchi, sau bestile care pe azi îl țin în fiară, cum lingușiți privirea cea stearpă și amară, cum cădeți în genunchi. Sculați-vă, căci anii trecutului se înșiră, în șiruri triumfale stindardul îl resfiră. Căci Roma a înviat, din nou prin glorii calcă, cu fața înzeită, cu faclele nestinse, puterea împietrită, poporul împărat. Sculați-vă, căci tromba de moarte purtătoare cu glasul ei lugubru răgnește la popoare ca leul speriat. Tot ce respiră liber a tuturor e lumea. Dreptatea, libertatea nu sunt numai un nume, ci aievea s-a serbat. Încingeți-vă spada la dansul cel de moarte. Acii vă poarte bântul, cum știe să vă poarte a țopăi în joc. Acii vă duceți valuri în mii batalioane, cum în pădure aprinse, mânat în uragane diluviul de foc. Vedeți cum urna crapă, cenușa reînvie, cum murmură trecutul cu glas de bătălie poporului român, cum umbrele se îmbracă în zale ferecate și frunțile căruntele înalță de departe un Cezar, un Traian. Cad putredele tronuri în marea de urgie, se sfarmă deodată cu lanțul de sclavie și sceptrele de fier. În două părți, infernul portalele-și deschide, spre a încăpta cu mia răsufletele hâde tiranilor ce pierd. În darn răsună vocea ante eco repețită, vă zguduia rama urechea amorțită și simțul leșinat.
Virtutea despletită și patria nezeie nu pot ca să aprinză o singură scânteie în suflet înghețat. Și singur stau și caut, ca uliul care cată în inima junimii de viaței dezbrăcate un stârv spre a sfârșia. Ca pasărea de zborui din cerul dizmețită, ca muntele ce în fruntei de nouri încrețită un trăznet ar purta. Dar cel puțin nu spuneți că aveți simțăminte, că în veci nu se îmbracă în vește de veșminte misteriul ce-l sunt, căci vorba voastră sună ca plâns la cununie, ca cobea ce îngână un cânt de veselie, ca râsul la mormânt.